Hai, lăsătoare. Hai. Hai. Luțu. Stai cu eu ce mai speriat. Trebuie trimat. Gata te trimează. E ca și pe Hana. Mai iei de acolo părul. Îți place, copii? Îți place? Ia. Să bate coboare. Ia. Doamne, ia. Ia. Lasă-l, Hana, în pace. El e aici. Numai când vine la mine. Numai când vine la tata. Hai. Hai, mă. Hai, gu. Curujă. Îți dau să spui la pălărie? Nu. Auzi, când înregistrează în pâlpâi aici, ăsta roșu. Și acum ai pauză. Deci ăsta... Nu, acum înregistrează. Acum nu mă înregistrează? Da, când vrei să dai pe pauză, apeși pe buton. Nu, înseamnă că până acum n-a făcut nimic. No, stai un pic că tot n-am priceput. Deci, acum ce-i? Acum înregistrează. Ești sigur? Că nu-mi pâlpâi aici. Dacă apeși pe pauză, Da. e pauză. Acum înregistrezi, de fapt. Deci eu nu mai trebuie să fac. Acum să-l ții în coci, că văd că înregistrează în coci. Eu zic să îi dăm stop și să pornim Dante.